Tocmai a înflorit. Lida a ieșit pe stradă. De câte ori s-a gândit să-și vândă casa de vacanță. Dar apoi venea februarie, toate pervazurile erau ocupate cu semințe, iar femeia se liniștea. Nu pot fără pământ, a suspinat ea și, făcând câteva mișcări de încălzire, s-a îndreptat spre cele 600 de metri pătrați ale sale. A apucat o greblă și a început să cânte. Vocea ei frumoasă s-a răspândit în jur. Mulți se făceau că se leagănă de la tâmple, mai ales când Lida rămânea în mica ei casă neprotejată peste noapte. Doamne, cât de bine este! Și-a îndreptat ea spatele. Ai mei! A cules câteva roșii uriașe pentru mic dejun. Lida putea spune cu toată încrederea că la casa de vacanță se odihnea, nu cu trupul, desigur, ci cu sufletul. O astfel de binecuvântare nematerială venea. Femeia uita imediat de toate. Aproape de ora 8, soțul ei a sunat-o. De multe ori s-a certat cu soția din cauza acestei case de vacanță, dar în cele din urmă a lăsat-o în pace. Ești bine? A întrebat cu grijă Andrei. Poate vrei să-ți aduc ceva seara? Andrei, nu e nevoie. În vocea ei s-a auzit un râs jucăuș. Dă-mi măcar câteva kilograme să slăbesc. Aici lângă mine totul crește. În caz de urgență, voi merge la magazin. Bine, a fost de acord el, iar eu voi dormi astăzi. Și Andrei a căscat. O să-i sun pe Egor să vină în weekendul următor. Vreau să merg la pescuit și mi-e dor de fiul meu. Bine, atunci voi face pește puțin sărat. S-a bucurat Lida cu cartofi. Ce delicatesă va fi! Ce? Nu mănânci deloc. Abănuiește Andrei. Lida, te rog, fără prostii. Andrei, dar pot eu să arăt bine la cei 43 de ani? Dă-mi voie să mănânc vitamine. Ah, bine, mănâncă. Tot, eu mă duc la somn. Dacă e ceva, sună-mă. Soțul s-a despărțit de ea. A aruncat repede telefonul pe noptieră și a căzut într-un somn profund. Lida zvonca a râs. A apucat grebla și s-a învârtit, dar iubea sezonul de vară. Adevărul este că la sfârșit totul se termina întotdeauna la fel. Tot, Andrei, nu mai pot așa. Împreună cu soțul scoteau din mașină geantă după geantă. Îți dai seama câte zile îmi trebuie acum să mă ocup de toate acestea, să le procesez. Lida, te ajut, răspundea el întotdeauna. Dar era inutil. Bucătăria și casa de vacanță erau locurile unde Lida nu permitea pe nimeni, nici măcar pe propria fiică, deși Maria nu prea pretindea pe acest teritoriu. Fiica era toată ca tatăl ei, încă de mică voia să devină om de știință. Andrei lucra de mulți ani ca inginer, iar Maria a intrat la microbiologie. Și cumva s-a întâmplat că, fără să-și dea seama, Andrei și Lida au urmat planul acceptat. Mai întâi le-a venit pe lume un fiu, iar după 3 ani o fiică. Lida a lucrat aproape 10 ani în specialitate, ștergând fusta pe scaun, numărând salariile. Iar după nașterea Mariei, a lăsat totul. În sufletul ei visa nebunește să-și deschidă propria afacere legată de casa de vacanță, dar în curând a realizat că, în afară de a vinde cu bătrânele în weekend lângă piață, nu avea alte perspective. Lida nu a putut să se decidă mult timp în viață. A încercat multe. Visul de a avea pământ nu o lăsa în pace, dar femeia totuși își aducea contribuția la familie. De aproape 7 ani, lucra la un atelier de cusut perdele. Practic, era un magazin uriaș care oferea diverse servicii. Lida ieșea pentru măsurători, calcula materialul de bază folosind programe pe computer. O bucura un singur lucru, măcar din când în când nu stătea pe loc. Era, desigur, plictisitor, dar nu atât de mult ca atunci când lucra ca contabil. Oh, fetițelor! S-a apropiat de vechile măr. Toate 3 dădeau rod în momente diferite ale sezonului. Cele mai timpurii mere le-au mâncat deja, iar Egor și Maria lucrau în orașul mare. În vacanțele de vară nu veneau decât pentru câteva zile. Fiul termina anul următor institutul, iar Maria era deja în anul 2. Părinții, desigur, îi ajutau, dar copiii crescuseră independenți, în principal luau de acasă doar produse. Cu atât mai mult că mama avea mâini de aur, iar mâncarea ei și conservele se consumau repede. Trebuie să mai plantezi o prietenă, se gândea Lida privind trunchiul vechi al mărului. Poate să găsesc un loc lângă mormanul de compost? Lida a cules câteva castraveți și verdeață, s-a dus să ia micul dejun.
Gustul legumelor naturale pur și simplu o nebunea. Doamne, nu pot să-mi vând casa de vacanță, chiar și la 90 de ani voi veni aici, a spus ea cuiva. Voi merge pe burtă, dar măcar printre plantele mele favorite. Lida s-a așezat pe treaptă. A privit cerul. Promitea că ziua va fi călduroasă. Doamne, cât de bine este în natură! S-a întins și s-a îndreptat spre parcela pe care lucra acum. A atins florile cu mâinile. Toată casa ei de vacanță era plină de arome uimitoare. Adesea cineva trecea pe lângă casa de vacanță a Lidei și se oprea. Și ca niște vrăjiți, oamenii se uitau la vițele ei. Cu câțiva ani în urmă, Andrei a construit o pergolă și câteva suporturi, iar casa de vacanță s-a transformat atât de mult încât a început să semene mai mult cu un parc peisagistic, unde culturile de legume se îmbinau armonios cu plantele decorative. Lida și-a continuat munca. Avea timp doar în weekenduri, dar când reușea să vină aici, se adâncea atât de mult în lumea ei, încât uita pur și simplu de tot. Într-o stare atât de fericită, Lida a petrecut toată ziua. A venit ieri imediat după muncă. Andrei a vrut să o ducă, dar soția nu a vrut să-l aștepte. Mâinile îi cereau să facă ceva. Totul în viața Lidei părea calm, vesel, dacă nu ar fi fost un singur dar. Și acest dar uneori le făcea nervii atât de răi, încât amândoi erau pe punctul de a ceda. În ciuda faptului că soții trăiau împreună de mai bine de 20 de ani, nu reușiseră să se împace cu mama lui Andrei. Singurul avantaj în toată această poveste era că Antonina Vladimirovna locuia de ei la celălalt capăt al orașului. Lida a intrat în căsuță când era deja foarte întuneric. Trebuie spus că satul lor de vacanță nu era abandonat. Nu era păzit, dar din cauza că erau familii care locuiau aici tot anul, luminile erau aprinse și se aveau grijă de condiții. Lida a pus înaintea vechii paturi un borcan cu levănțică. Avea multe flori parfumate, dar femeia adora mirosul levănțicii albe și al plantei minune heliotrop. Te ador, și-a plecat fața în flori. Nu voi înceta niciodată să te semăn, chiar dacă ești o plantă anuală. A închis ochii. Uneori putea spune că casa de vacanță o ajuta să-și vindece rănile. Femeia nu voia să-și amintească trecutul, dar uneori acesta bătea insistent la ușa ei, iar ea nu rezista și îi deschidea. Lida a închis ochii și s-a văzut cu copii mici. Andrei era la muncă. Salut! A deschis ea ușa. Pe prag stătea Antonina Vladimirovna. Am o problemă, a spus Musafira fără milă. Nora a condus-o în bucătărie. Atunci, Lida era încă prea timidă. Încerca pur și simplu să o evite pe mama lui Andrei cu orice ocazie. Vreau să te rog să vorbești cu Andrei. Fără să ia ochii de pe ea, a spus Musafira. Dacă îi cer eu, nu-mi va da bani. Aici trebuie să facem o mică paranteză. Andrei era primul copil din familie și cel mai puțin iubit. Lida a observat de multe ori cum mama încerca să-l desconsidere. Uneori nici ea nu rezista și îl apăra. Dar Andrei a avut noroc într-un singur lucru. A crescut într-o familie în care mai era și tatăl. Valerii a divorțat de Antonina când fiul cel mare a împlinit 20 de ani. În acest timp, el l-a ajutat pe Andrei cu bani, până când acesta a terminat aproape institutul. Nimeni nu știa de ce mama s-a războit atât de tare cu Andrei, dar ea nu i-a arătat niciodată o dragoste specială, iar după ce soțul ei l-a părăsit, cu atât mai puțin. După divorțul părinților, Andrei și-a închiriat imediat o locuință. Mama a cerut să renunțe la institut și să-și întrețină frații și surorile mai mici. La acel moment, Nicolae avea 17 ani, iar Rita, 14. În contul pensiei alimentare, Valeria a lăsat partea lui din apartament, așa că Antonina a rămas fără pensie alimentară. Se poate spune că fiul cel mic era favorit al mamei, așa că ea nu l-a ascultat pe Valerii și a permis lui Cola să renunțe la școală după clasa a 9-a. Așa că el a hoinărit, nu voia să învețe și nici să muncească. Tatăl nu a încurajat metoda de educație a fostei sale soții. A încercat să-i îndrume pe Nicolae și pe fiică pe calea cea bună, pentru a avea un viitor. Dar la un an după divorț, amândoi au refuzat să mai comunice cu el, tot timpul l-acuzau pe Valerii, iar în cele din urmă s-au dens de el sub pretextul că nu le asigură material. Antonina parcă a înnebunit. Folosea copiii mai mici pentru a se răzbuna pe soț. I se părea că el a părăsit-o nedrept. Valerii a plecat în neant. Nu avea nici femeie, nici planuri. Antonina le spunea tuturor că s-a combinat cu o tânără. În cele din urmă, din cauza ei,
A abandonat familia. Tonica. Vei vedea, peste un an se va întoarce. O linișteau cunoscuții ei. O astfel de femeie să o pierzi. Dar Valerii nu s-a întors la fosta soție nici după un an, nici după 2. Da, după 5 ani s-a căsătorit a doua oară, și anume cu o femeie de vârsta lui. Așa s-a destrămat familia în 2 părți, Andrei cu tatăl și toți ceilalți. Băiatul putea spune cu toată încrederea că caracterul mamei era insuportabil. Cu atât mai mult, durerea lui din lipsa iubirii ei nu-i dădea pace. Tatăl voia să compenseze asta, dar nu putea face nimic. Poate de aceea Andrei căuta o fată cu o inimă mare. Nu-l interesau nici parametrii exteriori, nici ambițiile, voia doar să fie văzut ca un egal, să fie iubit. Andrei mergea la mama lui extrem de rar, mai ales că agresivitatea fratelui și surorii lui ducea întotdeauna la scandaluri. "Ieși din casa mea!" striga Nicolae. "Tu ai abandonat-o pe mama. Pleacă de aici. Nu-ți voi ierta niciodată că ne-ai lăsat." În general, toți cei din casă au făcut tot posibilul să-l alunge pe băiat din propria lui familie și se simțeau foarte fericiți. Andrei suferea mult. Durerea îi străpungea întreaga ființă, uneori chiar plângea, dar nu era nimic de făcut. Nu poți forța pe cineva să te iubească și treptat s-a împăcat cu asta. De îndată ce Andrei a terminat institutul și a început să lucreze, mama a făcut o a doua încercare. Dar, deoarece Andrei luase deja o decizie, acest lucru nu a ajutat. "Nu ești fiul meu!" striga ea. "Fie-ți blestemat! Nu avem ce mânca, iar tu ești îmbrăcat în așa haine. Coli bolnav, nu am bani să-i cumpăr medicamente." Andrei a rezistat și acestui atac. Adevărat, la final a fost pe punctul de a ceda, mama știa să apese pe el. El avea deja 21 de ani, a replicat fiul rece. "De ce nu lucrează nicăieri?" "Lucrează," agita mâinile mama. "Se chinuie pentru noi cu munca grea." "Atunci de ce ai venit, dacă totul este bine?" A ridicat din numeri Andrei. "Am nevoie de bani," cerea ea. "Ești obligat să-mi dai în fiecare lună." Cum a reușit fiul cel mare să se opună atunci Antoninei Vladimirovna? Și în curând a aflat că fratele său mai mic nu participa la nicio muncă grea. Zile întregi zăcea în pat, iar noaptea mergea în cluburi. Andrei a avut noroc. În această perioadă dificilă din viața lui, a întâlnit-o pe Lida, o fată veselă și simplă, de care s-a îndrăgostit din prima clipă. Lida a înțeles imediat că, în ciuda întregii forțe a lui Andrei, el era prea sensibil. Ea l-a susținut în toate modurile, iar după 1 an și jumătate s-au căsătorit. În primul an de căsnicie, le-a venit pe lume Egor, fie că soacra s-a îmbâlânzit de faptul că a avut un nepot, fie că pur și simplu a vrut. Dar într-o zi a venit neinvitat la Andrei acasă, s-a întâlnit cu soția lui și cu Egor și s-a comportat foarte politicos. "Mă bucur că lui Andrei i-a fost dată o astfel de fată." O lăuda pe Lida, fiului cel mare, îi dorea foarte mult să o ierte pentru lipsa de iubire. Încerca să creadă că mama lui s-a răzgândit, că la bătrânețe i-a revenit conștiința. În general, din când în când au început să comunice. Ceea ce nu se poate spune despre frate și soră, aceștia nu-l suportau pe Andrei. Anul de așteptare a dus la faptul că Andrei a cedat. În a doua sarcină a Lidei, el a crezut cumva mama și i-a împrumutat bani pentru medicamente scumpe. Apoi a avut loc un alt incident. Antonina Vladimirovna a venit plângând să ceară ca Andrei să-i împrumute bani pentru reparații, deoarece le-a căzut acoperișul. Fiul, scrâșnind din dinți, a ajutat-o, dar nu putea să-i dea suma pe care o cerea mama. Andrei și Lida își luaseră și ei un credit mare pentru apartament. Și într-o zi, Andrei l-a văzut pe fratele său mai mic la volanul unei mașini. Așa a aflat că mama împrumutase banii tocmai pentru a împlini visul lui Nicolae. Iar ceea ce ei luaseră cu împrumut, plătiseră proprietarului doar ceea ce le dăduse Andrei. Și când Lida a plecat la maternitate, nepoții neinvitați au venit la Andrei. 2 bătăuși i-au făcut amenințări. "Dă-mi banii pentru mașină," a cerut unul dintre ei. A scos un cuțit și a început să-l amenințe pe tânăr. "Pentru ce mașină?" La început nu a înțeles ce prostie. "O să sun acum la poliție." Am spus, "Dă-mi banii. Fratele tău a promis că tu vei plăti restul." Bandiții nu voiau să înțeleagă nimic. Cu greu Andrei a reușit să-i convingă pe escroci să meargă cu el la Nicolae. "Ce e asta?" striga fratele mai mare. "Eu nu conduc cu mașina ta." "Ce? Ai înnebunit?"
Du-te de aici. Ești dator. Din cauza ta nu am terminat studiile. Tatăl a investit tot în tine. Înjurând, Nicolae. Andrei a chemat poliția și, în cele din urmă, l-au lăsat în pace. Dar seara mama a venit și a început un scandal. Nenorocitule! Dacă ai creat probleme, striga ea în tot apartamentul. Dar ce legătură am eu cu asta? Nu a vrut să o asculte Andrei. Tu mi-ai furat banii, mi-ai mințit, consideră că i-ai furat. Mama a intrat în furie. Spune-i mulțumesc că nu te-am dat în judecată. Dar pentru ce? Andrei își pierduse firul rațiunii în fața acelei prostii pe care nu o putea rupe. Trebuia să-ți întreții fratele și sora până la 18 ani. Din cauza ta, ei și-au pierdut viitorul, a spus ea. Și în acel moment Andrei a înțeles în sfârșit că nu a avut niciodată o mamă. Această femeie nebună l-a născut, dar nu l-a recunoscut niciodată ca pe copilul ei. Cât de dureros ar fi fost, dar în acea zi tânărul s-a dens de ea. Au trecut 1 an și jumătate în care nu doar că nu au comunicat, dar nici nu s-au văzut. Și iată că Antonina Vladimirovna a venit la fiul ei. A ales special un moment în care Andrei era la muncă. Te rog, ajută-mă. A început să plângă brusc soacra. Salvează-mi băiatul. Ce s-a întâmplat? S-a panicat Lida, ea voia deja să-l sune pe soțul ei. Antonina Vladimirovna a prezentat totul astfel încât viața lui Nicolae depindea de Lida, o mișcare foarte vicleană. Nu-i așa? Cât de des oamenii se bagă în bucluc, iar apoi, când au probleme, dau vina pe altcineva. Nicolae a fost prins cu droguri. Și acum totul părea că, într-un mod ciudat, Lida era vinovată. Pentru că, dacă nu o ajută pe cumnatul ei, el va muri. Viața lui depinde acum complet de ea. Ce pot face pentru el? S-a făcut palid Nora. Andrei nu vrea să audă de el. Te rog, te implor. A luat-o de mână Antonina Vladimirovna. Convinge-le să-mi dea bani. Vreau să-l răscumpăr pe Colenca. Va muri în închisoare. Simt eu asta. Bine, îi voi spune, dar el va lua decizia singur. A fost de acord Lida, știa deja că soțul ei nu va accepta niciodată așa ceva. Convinge-le, te rog, pentru Dumnezeu, plângea soacra când ieșea din apartament. Viața fiului meu este în mâinile tale. Te rog, fă tot ce poți, nu-l distruge. Niciodată, a declarat imediat Andrei când soția i-a spus că a venit mama. A apucat telefonul, s-a certat cu Antonina Vladimirovna. Nu s-a mai rușinat și a spus despre ea tot ce gândea. Ești mamă? Tu și doar tu ești vinovată că el a crescut un astfel de om. Striga fiul cel mare. Tu! Din furie mama părea că înnebunește. Tu! Cea mai josnică ființă de pe pământ. Nu ți-ai salvat fratele. Dar asta i s-a părut femeii prea puțin. A doua zi a sunat-o pe Lida de la un alt număr. Curvă! Să mori! Striga soacra. Să fie copiii tăi blestemații. Nu se mai oprea din vorbit. Lida a închis. O tremura tot corpul. Nu înțelegea deloc cum cineva putea să-și dorească așa ceva nepoților săi. Deși Antonina Vladimirovna nu l-a perceput niciodată pe Andrei ca pe fiul ei, iar copiii lor erau pentru ea un loc gol. Lida și-a revenit abia seara. Fiul ei avea febră, iar Lida nu putea să-i o scadă. A chemat medicul. Egor a fost dus la spital. Femeia plângea lângă el și în acele momente se gândea că o va lua razna. În mintea ei au apărut chiar gânduri că ar putea să-și piardă fiul. Andrei era și el palid. Lida nu i-a spus despre faptul că a sunat mama, altfel această spirală negativă nu s-ar fi terminat niciodată. La prânz, a doua zi, copilului i-a fost mai bine. Mama putea să respire ușurată și a sunat imediat pe Andrei. Acesta se ținea greu la muncă. A fost primul stres puternic pe care l-au trăit atunci din cauza Antoninei Vladimirovna. Dar, așa cum s-a dovedit, nu a fost ultimul. 2 luni și jumătate mai târziu, după proces, Nicolae a fost găsit mort. Desigur, mamei nu i s-a spus ce s-a întâmplat de fapt, dar aceasta a fost o adevărată lovitură pentru ea. Andrei nu a venit la înmormântare, iar acest lucru a dus la un al doilea val de neînțelegeri. Nu au trecut nici 40 de zile, că Antonina Vladimirovna și fiica ei s-au îndreptat spre fiul cel mare. Au intrat în apartament și au distrus tot ce se putea. Lida s-a pus cu trupul în fața copiilor.
Rita o lovea cu o furie deosebită. Curvă, din cauza ta Cola a murit. Tu i-ai spus lui Andrei să nu-i dea bani. Striga Antonina Vladimirovna în furie. La strigăt s-au adunat vecinii. Oaspeții neinvitați au fost scoși din apartament. Poliția a fost chemată. Urmele au fost înregistrate, iar soțul a venit repede de la muncă. Nu am nevoie de nimic de la ei, plângea femeia. Faceți în așa fel încât să nu mai poată veni niciodată la noi, spunea Lida în fața polițiștilor. De la rudele lui Andrei s-a ridicat o amendă, amenințându-i că dacă se va mai repeta măcar o dată, le va fi deschis un dosar penal. A doua zi, soțul și soția au decis că, imediat ce vor plăti creditul, vor vinde acest apartament și se vor muta în alt oraș. Altfel acești nebuni nu-i vor lăsa niciodată în pace. Și din acea zi, soacra și cumnata au dispărut din viața lor. Lida nici măcar nu s-a interesat cum trăiesc. Soții s-au liniștit. În sfârșit au putut respira liniștiți. Și iată, după aproximativ 6 ani, a avut loc un alt incident. Lida lucra deja. Copiii mergeau la școală. Femeia a încercat de mai multe ori să-l sune pe soț, dar Andrei nu răspundea. Copiii erau la ea la muncă. Lida s-a întors acasă, iar soțul ei nu era acolo. A început să sune colegilor lui, prietenilor, dar nimeni nu știa nimic. În cele din urmă, aproape la 10, a sunat-o poliția și i-a spus că Andrei a fost atacat. El se află în spital, în stare de inconștiență, are o contuzie cerebrală. O, Doamne! Femeia a alergat la vecină să aibă grijă de copiii care dormeau. Când a intrat în salon, soțul ei își revenise deja. Capul îi dădea dureri insuportabile. Lângă el stătea un polițist care nota ceva. Se pare că Andrei a fost atacat de 3 persoane când ieșea de la muncă. L-au băgat în mașină și l-au dus într-o direcție necunoscută, cerându-i o sumă mare de bani. Când a refuzat, au început să-l bată. Deși străinii își ascundeau fețele, au fost găsiți repede, iar din nou s-a dovedit că erau rudele lui. Rita, care nu știa nimic altceva decât viața pe care i-a oferit-o mama, s-a asociat cu bandiții. Atunci trăia cu liderul lor, așa că le-a sugerat cât de ușor este să găsești mulți bani. Sora era convinsă că fratele ei mai mare le va da imediat o sumă mare, dar, de regulă, oamenii care folosesc violența sunt de obicei proști. Și din nou au urmat neînțelegeri cu mama. Antonina Vladimirovna l-a acuzat pe Andrei de toate. Te-ai debarasat intenționat de Cola. Striga ea ca o nebună. Și acum vrei să-mi iei și fiica? Toți au primit suspendare, iar lui Andrei s-a părut că pentru orice om normal asta ar fi fost suficient, dar nu în cazul rudelor lui. Deci de atunci mama și sora au dispărut din viața lui pentru o perioadă foarte lungă. Au circulat zvonuri nu foarte bune despre Rita, a fost prinsă de mai multe ori, iar acum 7 ani, în sfârșit, a fost condamnată. Nici Lida, nici Andrei nu s-au interesat de acest subiect. Nu știau nici articolul, nici termenul. Totuși, bărbatul a aflat zvonuri că Antonina Vladimirovna și-a vândut casa. Unde locuia ea acum, el nu știa și nici nu dorea să știe. Vreau să uit totul, a șoptit Lida, ce mi-aș dori să pot spăla trecutul. Ea a zâmbit. Femeia a muncit bine astăzi și a adormit repede. Noaptea s-a trezit de zgomotul picăturilor mari. A început ploaia. Bine, s-a gândit Lida, înseamnă că mâine nu va trebui să ud. Și cu aceste gânduri a adormit din nou. Duminica a fost mohorâtă dimineața, dar după 10 vremea s-a îmbunătățit. Lida s-a apucat de grădinărit. Andrei trebuia să plece la muncă, așa că Lida nu a cules prea multe. Roșiile abia începuseră să crească. Femeia a umplut o geantă mare, care se potrivea bine pe căruciorul ei. Până la casele de vacanță se putea ajunge în 2 moduri, cu trenul electric sau cu microbuzul. Cei ale căror case de vacanță erau la capătul satului preferau să călătorească confortabil cu trenul. Dar pentru Lida era departe, așa că de obicei mergea cu autobuzul. Voi pleca la 4, a decis ea. Până la sosirea lui Andrei, voi pregăti totul. Era deja aproape 4 când o mașină scumpă a trecut pe lângă Lida și s-a întors brusc. Femeia a observat cum cineva se uita în curtea ei și s-a îndreptat spre oaspetele neinvitat. Bună ziua! O privea un bărbat bronzat de aproximativ 55 de ani. Este aceasta casa dumneavoastră de vacanță? Lida a dat din cap, gândindu-se că omul vrea să-și aleagă un teren. Ei bine,
Dacă căutați terenuri amenajate cu case bune, ar fi mai bine să mergeți mai jos. Acolo casele sunt mai frumoase. Nu mă interesează casele de vacanță, a eitat oaspetele. Am nevoie de flori. Și foarte multe. Ei bine, nu cred că veți găsi ceva deosebit la casele de vacanță. La noi sunt în principal cele mai simple, a zâmbit gazda. Dar eu am nevoie exact de așa ceva, a răspuns oaspetele. Pot să văd florile dumneavoastră? A cerut el. Lida l-a lăsat să intre. Bărbatul a inspectat întreaga proprietate. Din expresia feței ei, a înțeles că este mulțumit. Voi lua totul, a declarat el. Înțelegeți, ne pregătim pentru festivalul florilor. Nu, să încep de la început. Mă numesc Ivan Dmitrievici Korotkov. Sunt directorul unei rețele de magazine de grădinărit care vând semințe, răsaduri și tot felul de unelte de grădină. În centrul regional va avea loc un festival al florilor și noi vom prezenta produsele noastre. Noi nu cultivăm plante, doar le vindem. Și mi-a venit ideea. Ce-ar fi să mă plimb pe la casele de vacanță? Poate voi găsi multe flori la prețuri accesibile? Da, florile tăiate pe piață costă foarte mult. La pepiniere, de asemenea. Așa că am decis să fac o favoare și mie, și altora. Evenimentul va avea loc în 2 săptămâni. Dacă sunteți de acord, voi lua numărul dumneavoastră de telefon și poate cineva dintre vecinii dumneavoastră va vinde și el flori. Da, nu știu, a dat din numer Lida. În ceea ce privește florile mele, sunt de acord. Luați-le pe toate, s-a bucurat ea. Dar cu vecinii va trebui să vorbiți singur. Mergeți pe străzi, nu toți au plecat încă. Bărbatul i-a întins Lidei vizitca sa, a cerut să o sune peste o săptămână pentru a confirma toate detaliile. Va veni cineva de la mine, el va aduce și banii, a zâmbit antreprenorul la despărțire. Ce surpriză! A șoptit Lida, șocată. Am auzit că verdeața se vinde la kilograme, dar ca florile, asta aud pentru prima dată. A început să-i fie puțin trist, pentru că și-a imaginat că majoritatea florilor ei vor rămâne goale pentru o vreme. Dar eu voiam să câștig bani cu terenul meu, a râs ea. Pentru început, va fi bine așa. Poate că voi câștiga măcar 10.000. Antreprenorul a spus că îi va trimite toate informațiile despre cât vor costa florile. Și astfel, cu o stare de spirit ridicată, Lida s-a îndreptat spre stație. Căruciorul ei făcea zgomot. Din când în când pietrele săreau de sub roți. Andrei, am urcat deja, l-a sunat pe soțul ei. Vei fi pe la 8? Bine, ne vedem seara. S-a uitat pe fereastră. Trebuia să parcurgă aproximativ 15 kilometri. Și totuși, bine că nu am vândut casa de vacanță. A zâmbit ea. Da, obosesc. Dar câte bucurii îmi aduce munca. Și ce să fac acasă? Copiii au crescut. Andrei trebuie să se odihnească de la mine. Lida s-a cufundat în visuri despre ce va face acum. A coborât din autobuz. Nu-i plăcea să se înghesuie în microbuze. Ei bine, iată și casa. A închis ochii. Vechea clădire cu mai multe etaje stătea tot acolo. Lida a deschis ușa. În sfârșit putea să scape de căruciorul ei. A desfăcut imediat buchetul pe care l-a adus cu ea. Levcoia și trandafirul o nebuneau cu aromele lor. Lida a pus buchetul pe masă și s-a apucat de pregătiri. Andrei aproape că nu a mâncat din ceea ce a pregătit ea. Lida a început să cânte, dar îi plăcea acest lucru. Așa că munca mergea mai repede. Femeia a început să taie repede ceva. Andrei o adora salata de vară. Dumnezeule! A adus un roșu uriaș la nas. Ce minune! Și gustul! A tăiat o bucată mică. Andrei va fi mulțumit. Maria era pusă. Lida a terminat de spălat ultima farfurie. Soțul trebuia să vină în câteva momente. Salut! A alergat spre el. Andrei! Ce dor mi-a fost de tine! S-a aruncat Lida în brațele lui. Am vești bune! A sărutat-o soțul. Lida! Am câștigat bine astăzi. A scos din buzunar bani și i-a dat soției. Împarte pe jumătate, cu Egor și Maria. Dar vreau să-ți spun și eu ceva, a comunicat ea misterios. Andrei, mi se pare că și eu voi câștiga bine în curând. S-a mirat el. Aveți un mare contract în pregătire.
Trebuie să coaseți mii de perdele? A râs soțul. Nu, nici nu-ți poți imagina ce s-a întâmplat astăzi. Vrea să-mi cumpere toate florile. Pe toate, s-a bucurat soția. Ei bine, în sfârșit, casa ta de vacanță a început să aducă venituri. A îmbrățișat-o el pe Lida. Mă bucur pentru tine. Foarte mult. Ai așteptat atât de mult. Astăzi un antreprenor mi-a spus că are nevoie de o cantitate uriașă de flori pentru un eveniment. Îi povestea soția la cină. Așa că s-a uitat la ce am crescut, apoi a spus că va lua totul. Nici nu mi-am putut crede urechilor la început. Mi-a dat o vizitcă. I-a arătat ea. Lid, hai să discutăm puțin, a propus Andrei. Omul care se ocupă de semințe și răsaduri de mulți ani se pricepe bine la plante, deci se pare că i-a plăcut munca ta. Crești flori de calitate bună. Lida, ai visat de mult să te ocupi cu asta. Chiar sunt dispus să risc și să vând apartamentul pentru a putea cumpăra o casă privată. Oh, Andrei, ce spui? A început ea să se ferească. Dar ce grădinar sunt eu? Ce spui? Îți poți imagina ce plantele trebuie pentru a fi totul perfect? Ei bine, Lida, vorbește cu el, propune-i, poate că îi trebuie flori specifice? Ochii lui Andrei s-au aprins. Poate că va dori să ia de la tine ceva rar. Apoi afacerea va merge încet. Ai mâna ușoară. Uite, în casă nu mai sunt feronerie. Tot ce aruncă, tu aduci acasă. E deja uscat, dar cu grija ta revine la viață. Andrei, pentru asta sunt necesare cunoștințe profesionale. Se plângea soția. Dar eu sunt un novis. Mintea mea nu funcționează. Cresc flori cu inima. Dar asta este mult mai valoros. Ce prostie! Nu a putut să-i explice. Florile te iubesc. Sunt sigur că asta este mult mai important decât toate aceste îngrășăminte. Lida, întreabă-l pur și simplu. Poate că aveți nevoie de răsaduri pentru primăvară sau toamnă. Le voi crește pentru voi. La aceste cuvinte, întreaga fața femeii s-a înroșit. Oh, cât de mult îi plăcea acest subiect! Putea spune cu încredere că plantele sunt ale ei. Dar Lida se temea că pentru a se ocupa cu asta, trebuie să înveți mulți ani. Trebuie să obții mai întâi anumite rezultate pentru a putea expune ceva serios. Inima Lidei bătea nebunește. În minte i-au apărut imediat imagini. Iată, ea semănă semințele. Tot sufletul ei tremura de bucurie. Apoi urmărea cu dragoste răsăriturile. Nu mai avea nevoie de nimic altceva în viață, doar să aibă grijă de plante. Soțul înțelegea totul. Știa că Lida se subestimează și dorea foarte mult să o ajute. Lida, nu-ți pune sarcini imposibile, a continuat el. Lasă-ți profitul să fie mic la început, dar de îndată ce-ți va aduce aceeași sumă de bani ca și la perdelele tale, vei putea pleca, îți vei face un statut de lucrător independent. Doamne, cât de mult mi-aș dori asta! Și-a imaginat că în sfârșit va putea să renunțe la magazinul ei plictisitor. Voi pune sere, voi cumpăra tot ce trebuie. Lida, te voi ajuta, a insistat soțul. Mulțumesc, a îmbrățișat-o soția pe Andrei. Andrei, tu ai atât de multă încredere în mine. Mi-ar plăcea să încerc, dar Lida a ieșit la muncă. Weekendurile cu visele au rămas în urmă. Dar din când în când revenea la cuvintele soțului. Chiar iubesc florile. Nu putea să mintă. Desigur, sunt gata să am grijă de toate plantele, dar florile sunt o adevărată minune. S-a plecat asupra computerului, a calculat o nouă comandă și s-a cufundat complet în visele despre casa ei de vacanță. Lida Pavlovna, a întrerupt-o vocea directorului, astăzi la 3 aveți o ieșire. Veți merge la un om înstărit. Bine, a răspuns ea, uitându-se la ceas. Era începutul orei 2. A băut ceai. Era complet pregătită pentru călătorie. De obicei, o ducea Mișa. El lucra ca șofer pentru ei. Cu el, clientul primea perdelele, cu el mergeau și băieții care le montau. Mihail o ducea pe Lida la obiective. Lida a intrat într-o casă luxoasă. Cu astfel de clienți trebuia să fii foarte politicos. Oh, Doamne! Ca paralizată s-a oprit Lida, văzând pe fereastră o grădină splendidă. Oh, aceasta este creația mea! S-a apropiat de ea un bărbat în vârstă, care tocmai intrase. Fiica lui se ocupa de perdele. Îmi cer scuze,
dar pur și simplu nu pot rămâne indiferentă la grădina dumneavoastră. Este minunată, a spus vizitatoarea. Când terminați, vă voi arăta, a propus gentlemanul. Familia mea nu împărtășește pasiunea mea. Lida încerca să se concentreze asupra muncii, dar tot timpul se uita pe fereastră. Mâinile ei voiau nebunește să sape într-un loc atât de frumos. Haideți, a sărit bătrânul când ea a ieșit din casă. Te-am așteptat special. Nu te voi ține mult. Lida putea spune cu toată încrederea că aceasta a fost cea mai interesantă călătorie din viața ei. Stăpânul știa numele tuturor plantelor, nu doar în limba rusă, ci și în latină. Nici nu am cuvinte. Vizitatoarea era confuză. Este pur și simplu rai. Aici este foarte frumos. Nu m-am simțit niciodată așa. Din păcate, oamenii au redus valoarea grădinii la nivelul unui loc de distracție. A suspinat el. Majoritatea nu bănuiesc ce putere ascunsă are. În trecut, făceam totul singur, dar acum sănătatea nu mai permite. Desigur, ajut grădinarul când mă simt bine, dar vă spun așa. Este un drum nesfârșit. Cu fiecare an apar tot mai multe noutăți și vreau toate. Dar cu asta vine și o altă problemă, a suspinat bărbatul. Plantele sunt cele mai sensibile ființe, pe ele se face pur și simplu afaceri. Nu prea mulți grădinari înțeleg esența florii, cum să o ajute să-și dezvăluie adevăratul potențial. Hormoni, îngrășăminte și așa mai departe distrug adevărata valoare a plantelor. Nu spun că nu trebuie să le îngrășăm. Dar acum a apărut moda de a lipsi floarea de rațiune. Pur și simplu trebuie să o hrănești atât de mult încât își pierde adevărata natură. Am rămas doar 2 colecționari printre cunoscuți, care lucrează cu fiecare plantă ca și cum ar fi o ființă vie, le dedică mult timp și dragoste. Da, soiurile lor costă o avere, dar sunt dispus să le plătesc. Mă interesează calitatea. Vreau să intru în grădină și să simt că nu sunt respins, că plantele mele se îndreaptă spre mine și sunt gata să ofere, pentru că și lor li s-a oferit cândva dragoste. Niciodată nu am simțit așa ceva. Lida a atins floarea copacului de lalele. Am simțit întotdeauna că sunt vii, dar nu știam că totul este atât de profund legat. Da, s-a așezat bătrânul pe o bancă, nici nu-ți poți imagina cât de profund. Am 95 de ani, a șocat el vizitatoarea. Am început să lucrez încă cu selecționerii autohtoni. Unii dintre ei erau atât de îndrăgostiți de plante, încât făceau minuni. Din păcate, o parte din colecțiile acelei epoci s-au pierdut deja pentru cumpărătorul de masă. Femeia nu-și putea lua ochii de la stăpân, fiecare cuvânt al lui o lăsa tot mai uimită. Lida a plecat de acolo complet schimbată. Și eu vreau așa, bătea întâmpla ei, ca fiecare sămânță, plină de dragostea mea, să răsară și să aducă cuiva bucurie. Cu greu Lida a așteptat sfârșitul zilei de lucru. Cu o mână tremurândă a scos vizitca. Ivan Dmitrievici, aici Lida. Da, din satul de vacanță. Ați vrut să-mi cumpărați flori? A spus ea cu emoție. Ah, Lida, bună ziua! Ce bine! Sunteți de acord cu afacerea noastră? A întrebat el cu un ton de afaceri. Da, lăsați-l pe omul dumneavoastră să ia tot ce îi place, a spus ea cu încredere. Ivan Dmitrievici, sunt gata să cresc plante pentru dumneavoastră. Voi putea, doar spuneți-mi ce aveți nevoie. Uf, nu se aștepta la așa ceva bărbatul. Lida, noi colaborăm de mult timp cu pepiniere mari. Pot să mă ocup de ceva foarte rar. Nu a putut să reziste. Vă rog, dați-mi o șansă. Iubesc foarte mult florile. Nu vă voi dezamăgi. Ei bine, să facem așa, a judecat antreprenorul. Acum ne ocupăm de expoziție, iar după aceea vom discuta. Mulțumesc. Nu veți regreta, mă pot înțelege cu plantele, murmura femeia când Ivan Dmitrievici a închis telefonul. Lacrimile au început să-i curgă pe obraz. Se simțea fără speranță. Tocmai atunci, când a găsit ceea ce era cel mai drag inimii ei, nu vedea nicio oportunitate de a se realiza. Nu voi reuși, plângea soția seara pe umărul soțului. Andrei, sunt atât de multe ca mine. Oamenii nu au nevoie de dragoste pentru flori. Le pasă doar să arate bine, iar pentru asta există pepiniere cu îngrășămintele lor, tot felul de activatori. Lid, dar el nu ți-a refuzat încă. Șterge-i lacrimile, Andrei, hai să privim totul dintr-o altă perspectivă.
Trebuie să-i faci o propunere pe care să nu poată refuza. Și ce trebuie pentru asta? Ceva rar, interesant, vreo ciudățenie. Dar de unde să le iau? Suspina ea și s-a oprit imediat. Andrei, voi lucra pentru el gratuit, iar el mă va învăța. Cine? A întrebat soțul ei, uimit. Lid, vorbești despre Ivan Dmitrievici? Nu, mă voi oferi să lucrez pentru acel bătrân. Voi lucra pentru el gratuit seara. Are de toate. Ochii ei s-au aprins. Această idee i s-a părut atât de promițătoare, dar în același timp atât de imposibilă. A doua zi, Lida a luat un taxi și a mers la casa deja cunoscută. Îmi cer scuze, sunt la Miron Alexandrovic. Am fost în grădina lui, vin în legătură cu plantele, spunea ea nervos. Au lăsat-o să intre. Lida l-a văzut pe bătrân. El era confuz. Femeia s-a aruncat spre el. Vă rog, ajutați-mă, a spus ea cu umilință. Am nevoie de cunoștințe despre plante rare și despre cum să am grijă de ele. Vă rog, permiteți-mi să lucrez în grădina dumneavoastră. Voi veni în fiecare seară după muncă. Vreau să mă ocup de plante. Asta. Și a început să plângă de emoție. Lida a luat-o de mână bătrânul și a dus-o la bancă. Am simțit imediat această pasiune în tine. Nu pot să te exploatez gratuit. A vorbi cu tine despre plantele mele va fi doar o bucurie pentru mine. Te voi plăti. Nu trebuie. A refuzat imediat. Vreau să mă ocup de ceva neobișnuit. Numai dacă mă ajutați să înțeleg asta. Te voi ajuta. A fost de acord Miron Alexandrovic. Ce poți visa înainte de moarte? Numai despre un succesor. Lida înțelegea că acum viața ei se schimbă. A mers atât de mult pe drumul bătătorit și iată, a făcut un pas în necunoscut. Femeia nici nu putea să-și imagineze că îi se poate întâmpla ceva în viitor. Dar atunci Lida și-a strâns pumnii și s-a jurat că va fi o elevă bună. Andrei chiar i-a propus să renunțe la perdelele ei, dar ea a refuzat. Niciodată nu a bănuit cât de bună era memoria ei. Femeia a învățat totul foarte repede. Miron Alexandrovic era un profesor minunat. Sub îndrumarea lui atentă, Lida a început să simtă o legătură mai profundă cu plantele lui încă din primele zile. După o săptămână, un om de la Ivan Dmitrievici a venit la casa de vacanță. A încărcat în furgon tot ce se putea. Lida a câștigat primii săi 12.000 și asta a încurajat-o foarte mult. Dumnezeule, ce floare are! A admirat Lida o ciudățenie în grădina lui Miron Alexandrovic. Atinge ușor petalele ei, a sfătuit el. Simți? Parcă emite ceva. Mă înțeapă. S-a mirat asistenta. Miron Alexandrovic. Ce este asta? Cred că așa își arată dragostea. Dacă o tragi brusc de frunze sau smulgi florile cu furie, nu vei simți niciodată un astfel de efect. Cu fiecare zi, Lida simțea că lumea din jurul ei devine din ce în ce mai vie. Era imposibil de descris în cuvinte. Era ca și cum ai fi dormit mult timp și apoi te-ai trezit brusc. Lida a făcut câteva fotografii ale plantelor pe care le-a recomandat Miron Alexandrovic. Expoziția florilor s-a încheiat, iar femeia se pregătea pentru discuția cu antreprenorul. Ce frică îi era atunci! De câteva ore a aruncat telefonul pe masă voi putea și a ordonat Lida dacă nu reușește, atunci nu reușește. Lida a apăsat pe apel, inima ei sărea din piept. A auzit vocea lui Ivan Dmitrievici. Femeia nu a așteptat și a spus imediat ce vrea. Sincer să fiu, nu am auzit de așa ceva. Ați putea să-mi trimiteți fotografii? S-a arătat interesat antreprenorul de povestea ei. Sunt gata să le cresc pentru dumneavoastră. Da, am material. Nu, prin butaș, a adăugat ea mai calm. Lida pur și simplu țipa de bucurie. Ivan Dmitrievici s-a arătat interesat de oferta ei. Desigur, până când totul va începe, mai era mult, dar, cel puțin, Lida a reușit să facă un pas înainte. Felicitări! Seara, soțul i-a adus un pahar de vin. Mă simt ca în oglindă. Văd că totul va merge bine. Dă-n! Doamne! A băut puțin din vin. Nu-ți poți imagina cât de mult vreau să încerc. Sunt gata să nebunesc de fericire. În ciuda tuturor dificultăților, Lida a avut parte de surpriză după surpriză. După o lună de muncă la Miron Alexandrovic,
Bătrânul a apreciat devotamentul ei și dorința de a schimba ceva. Lida, refuzi banii, așa că vom face așa, a propus el. Îți vei înrădăcina plantele pe care vrei să te ocut. Unele dintre ele cresc foarte repede, așa că primăvara viitoare vei avea deja ce oferi cumpărătorului. Miron Alexandrovic, din fericire, a făcut-o să plângă. Mulțumesc, dar este atât de scump. Ai meritat asta. A bătut-o pe umăr. Știi, când o persoană începe să se ocupe de afacerea ei, toate drumurile se deschid în fața ei. Lida simțea că în curând va renunța la magazinul ei. Primăvara următoare va fi dedicată complet afacerii ei. Fetiță! Rita a alergat spre vizitatoare. Doamne, în sfârșit ai revenit. Aha! A răspuns ea fără prea mult entuziasm. Mulțumesc că ai vândut casa, altfel m-ar fi ținut așa timp de 8 ani. Mama se aștepta în general ca ea să-și răscumpere fiica. Dar avea atât de multe de făcut, încât pentru a închide ochii la toate acestea ar fi fost nevoie de mulți bani. Rita a stat 5 ani. Ce? Acum locuiești aici? A privit nemulțumită vechea construcție. Ce să fac? Nu era nimic mai bun. Spune-i mulțumesc că am reușit să plătesc măcar pentru asta. Mama s-a supărat. Nu mai avem timp de alegeri. Trebuie să ne gândim la ce vei face acum. Trebuie să te angajezi. Chiar așa? A răsucit fiica degetul la tâmplă. Am muncit deja în acești 5 ani. Dar cum se descurcă fratele nostru? A râs isteric. Înflorește și miroase, să-l ia dracul, a blestemat Antonina Vladimirovna. Mi-a stricat toată viața. Te-a trimis pe tine în lumea cealaltă și eu am stat 5 ani din cauza lui. Ei bine, da, a scuipat Rita gamă pe podea. Așa cum se spune, are o datorie față de noi. Da, aș fi luat totul de mult, dacă ar fi fost posibil, a murmurat mama. Ticălosul s-a descurcat bine în viață. Se spune că Lida a devenit antreprenoare, vinde flori, iar odraslele lor învață la universitate, nu locuiesc aici. Ei bine, cu atât mai bine, a strâns Rita mânecile. Nu te îngrijora, mamă, mă voi descurca singură cu ei. Tu pregătește-te. Unde vei cheltui banii? Din nou, cu o voce teribilă, ea a râs. Rita s-a întors repede în cuibul ei natal, dar de data aceasta trebuia să fie mai prudentă. Antonina Vladimirovna căuta diferite modalități de a câștiga bani. Din când în când, Rita aducea bani acasă. Foarte curând, femeia s-a îmbrăcat frumos, chiar și-a cumpărat bijuterii din aur. De unde ai toate astea? A întrebat mama fiica, nemulțumită. Rita, te vei băga din nou în belele. Nu voi putea face nimic mai mult. Nu mă voi băga, a declarat ea cu încredere. Ajută-mă mai bine cu apartamentul. Nu vom locui noi cu Gorg la tine. Dar cine este Gorg? S-a speriat Antonina Vladimirovna. Ce ai? Ți-ai găsit un bărbat? Ei bine, evident, a râs fiica. După închisoare, râsul ei a devenit oarecum nesănătos. Iată ce mă gândesc. Să lase fratele să-mi dea apartamentul lui. Îmi datorează. Mă gândesc cum să le cer bani, a suspinat Antonina Vladimirovna. Nu au deloc rușine. Mama trăiește în grajd, tu ești practic pe stradă. De aceea îți spun, eu îl voi pregăti, iar tu apoi vei semna documentele lor, a spus visător Rita. Au trecut încă câteva zile, Rita s-a ocupat de treburile ei, Gorg era pentru ea o autoritate locală. De fapt, bărbatul ei era la comanda unui bandit, dar și lui îi cădea ceva din firimituri. Șantaj, furt, extorcare. Gorg era sub acoperire, iar uneori colaborau și cu poliția, așa că Rita a decis să nu-l părăsească pe noul ei iubit. Fili, ascultă, am o treabă. Așa a început Rita să vorbească cu el. Dacă ne descurcăm, vom avea o casă. Ce e asta? S-a bucurat Gorg. Pentru o astfel de pisică, voi face orice. Vreau să iau ceea ce mă aparține, a râs iubita lui. Am un frate. Așa că îmi datorează bani, iar cum nu are, vom lua apartamentul lui. Da, eu sunt de acord, s-a bucurat bărbatul. O casa noastră nu ne-ar strica, căci m-am săturat de această mizerie, a scuipat el pe podea. Planul era simplu. Rita sună fratelui ei și îi amenință. Apoi vine mama,
ca să nu fie implicată în această afacere și semnează toate documentele necesare. Dar dacă Andrei nu este de acord, atunci Gorg și băieții lui vor interveni. Nu li se va întâmpla nimic, căci Fili are protecție. Iubitorii credeau că sunt genii. Rita nu avea nicio îndoială că în câteva săptămâni ea și Gorg vor locui deja într-un apartament bun. Salut, frate! A sunat Rita la numărul pe care l-a găsit. Ei bine, ce mai faci? Se pare că ai uitat complet de sora ta. Ce vrei? A răbufnit bărbatul. Nu vreau să te cunosc. Nu am soră. Și niciodată nu am avut. Degeaba spui asta, a spus femeia supărată. Credeam că vei fi fericit să mă vezi. Ei bine, cu atât mai rău pentru tine. Ce vrei să spui? Mai rău pentru mine. Fratele s-a stăpânit cu greu, dar nu e prea devreme să te elibereze. E exact momentul. Vocea Ritei suna ca oțelul. Ascultă aici. Îmi datorez. În loc de datorii, vreau apartamentul tău. Asta nu se discută. Îți voi trimite mama, ca să semnați toate documentele necesare. Ești în toate mințile. Andrei era șocat. Sau poate vrei să-mi dai și sufletul tău? Nu te vei sufoca. De ce mi-ar păsa de sufletul tău jalnic? A râs sora, iar bărbatului i s-a făcut frig în suflet. Așa că așteaptă-o pe mama în vizită. Și Rita a închis. Era mulțumită, frecându-și mâinile, a scos bere din frigider. Era un haos total, dar asta nu o deranja deloc. Apartamentul meu va fi al tău, a oprit Andrei înregistrarea. Ți-am spus că ai ieșit prea devreme. Bărbatul a tipărit textul conversației la muncă, a transferat înregistrarea pe un stick USB și a mers la poliție. Dacă vreți să-i prindem în flagrant, atunci trebuie să așteptăm, i-a spus ofițerul de poliție. Lăsați-i să vină la voi și atunci putem deschide un dosar penal împotriva lor, iar mama, ca și complice, poate fi trasă la răspundere. Bine, atunci va fi mai bine. A fost de acord Andrei. Vreau ca aceste nenorocite să ne lase în pace pentru totdeauna. Seara, el i-a povestit totul Lidei. Aceasta s-a speriat. Ea uitase că odată în viața lor au fost astfel de oameni. Lida, totul va fi bine, a îmbrățișat-o soțul. Dacă mama vine, îi vei da asta. Aici este o copie a înregistrărilor și o plângere la poliție. Copii. Lida a intrat în primul sezon. Ea a renunțat la muncă în decembrie. Andrei a ajutat-o în tot. Așa că în cămăruță au tras electricitate, au pus o raft mare. Era suficient de cald, așa că butașii Lidei au început deja să încolțească. O cameră din apartament era de asemenea ocupată pentru răsaduri. Lida a semănat în primul an tot ce a găsit. O parte deja creștea în seră la țară. Acolo erau cele mai simple plante. Tot ce era valoros era păstrat în apartamentul lor. Femeia se gândea să stea câteva săptămâni la țară, până când butașii plantelor rare vor ajunge la o formă comercială. Ivan Dmitrievici deja convenise cu Lida asupra prețului și cantității. Când avea o clipă liberă, Lida mergea în vizită la Miron Alexandrovici. În general, în ciuda tuturor temerilor, ea experimenta. Andrei a renunțat deocamdată la toate muncile sale. În weekend au început să încerce să vândă răsadurile de flori pe piață. Unele se vindeau bine, altele nu foarte bine, dar soții nu se descurajau. Și iată, când era atât de multă muncă și agitație, în viața lor au apărut din nou rudele neinvitate. Lida, voi pune o cameră. Dacă mama vine când eu nu sunt acasă, o vei conduce în bucătărie. Așa vom avea o altă dovadă. Bine, a răspuns soția cu o voce speriată. Andrei, mi-e frică că îți vor face ceva. Și a început să plângă. Nu vor face nimic. De data aceasta, cu siguranță nu le va reuși nimic. Se străduia să o liniștească. Și s-a întâmplat că această situație totuși a căzut pe capul Lidei. Femeia pregătea butașii pentru transportul la țară. A dus totul în apartament. Aici Lida le-a dat o formă, le-a pus în cutii. A sunat telefonul. Femeia a sărit. Cu o mână tremurândă a deschis ușa de la intrare. Tu! A scăpat involuntar. În ciuda tuturor pregătirilor, vizita Antoninei Vladimirovna a fost un șoc pentru ea. A aruncat ea cu răutate. Trebuie să vorbim. Fără invitație, oaspetele a intrat în hol. Nora a mers intenționat în bucătărie.
Și soacra a urmat-o. Ce vreți? A întrebat ea tare. Mâinile ei tremurau încă. De parcă nu știi. Hai să nu ne prefacem. Mama lui Andrei s-a enervat. Iată, a întins niște hârtii. Mâine mă întorc pentru ele. Trebuie să semnați peste tot unde sunt bifate. Rita și-a făcut deja treaba. Nu vom semna nimic, a declarat Nora cu o voce sigură. Așa că degeaba ați venit. Îți dai seama ce spui? A ridicat mâna Antonina Vladimirovna spre ea. Vrei probleme? Iată! Lida i-a întins o copie a înregistrării conversației fiicei ei și a plângerii la poliție. Sunteți deja sub observație. O altă acțiune greșită și veți fi acoperite de articolul Nu ne va păsa de voi. Ah, tu, nenorocită! S-a năpustit asupra ei soacra, dar acum îți voi arăta. A prins ceva, a aruncat spre Lida, dar totul. Te-ai cerut. Gorg se va ocupa de voi. Niciuna dintre voi nu va trăi. Nici tu, nici acest idiot, Andrei al tău. Nu voi mai avea milă de voi. Bună ziua! Într-o dată, ofițerul de poliție a intrat în apartament. Trecând pe acolo, m-am gândit să intru. Antonina Vladimirovna nu putea înțelege ce se întâmplă. Își schimba privirea între Nora și polițist, iar ce înseamnă tot asta, în cele din urmă a întrebat. Nu aveți dreptul să intrați în apartamentul altcuiva. Am, doamnă, am. Vă rog, i-a arătat el ușa. Cred că acum ar fi mai bine să mergem la secția de poliție. Lida a urmat oaspeții. A depus o plângere pentru amenințări la adresa ei și a soțului ei. Andrei a venit și el pentru a clarifica situația. A prezentat dovezi directe pe care le-a trimis ofițerului de poliție. Așa că Antonina Vladimirovna nu a putut să se sustragă. Au fost chemați la interogatoriu Rita și iubitul ei. Eu nu știu cine este ea, s-a apărat Gorg. O văd pentru prima dată. Fili, de ce ai sărit pe el, Rita? Mi-ai spus că mă vei ajuta să iau apartamentul de la frate. Visai că vom locui acolo. Jur, este nebună, s-a apărat bărbatul. De ce mi-ar păsa de apartamentul cuiva? Am propria locuință. Așa că Rita s-a întors din nou în vacanță, iar Antonina Vladimirovna trebuia să muncească 6 luni. În ciuda tuturor acestor probleme, acel sezon s-a dovedit a fi pur și simplu de aur pentru Lida în cele din urmă. Ei și Andrei au pierdut totul, chiar și acele flori care la început nu se vindeau. În acea toamnă, au vândut apartamentul și au cumpărat o casă privată cu o grădină mare. Andrei a luat banii lipsă cu împrumut. Ivan Dmitrievici a fost încântat să lucreze cu Lida, ea oferea produse de foarte bună calitate. Așa că din acel an au început să colaboreze constant. Lida a înființat un PFA și a reușit să ajungă la noi niveluri. Pensiunea ei de plante rare oferea clienților plante din ce în ce mai noi în fiecare an. Astfel, trăind o viață liniștită și neobservată, Lida, la 43 de ani, a descoperit o a doua suflare. Dragostea ei pentru plante a crescut cu fiecare an, iar femeia a reușit să învețe ceea ce i-a spus cândva Miron Alexandrovici. Sunteți frumusețile mele. A atins cu bâlâândețe stăpâna florilor. Sunteți istețe. Vă străduiți pentru noi. Înfloriți. Și plantele parcă îi dădeau din cap în semn de aprobat. Crescute cu dragoste, ele umpleau totul din jur cu culori strălucitoare și cele mai rafinate arome.